Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna martie. Să vedem care sunt primele mesaje pentru voi, mesajele bonus și ce vor ele să transmită. Ne oprim. Primul mesaj. Un puzzle neterminat ai aici în viața ta. Unii dintre voi poate că nu ați ajuns la o concluzie, vă lipsesc niște informații, e ceva ce n-ai terminat, nu știu, e aici o problemă neterminată, da? Ai în acest mesaj. Oglindă, oglinjoară. Această carte este interesantă pentru că arată o jumătate, arată o persoană, da? Aici, în care jumătate din această persoană este albă și jumătate este neagră, are niște hai să le numim, cum se numesc, cranii, că nu mi-e așa cuvântul românește. Oglinda, în general, ce facem când ne vedem în oglindă? Noi ne uităm la noi în oglindă doar așa, din punct de vedere fizic. Vai, ce frumoasă m-am făcut astăzi, ia uite, eu mă văd foarte ciudată și a luat fiica mea o chestie de aia de păr și zic, hai să o încerc și eu. Și mă văd ciudată, rău, nu sunt obișnuită cu fața asta. Dar suntem obișnuiți să ne uităm într-o oglindă și să vedem fizicul, da? Așa, ne place, nu ne place, însă nu suntem obișnuiți să ne privim în oglindă, hai să spunem așa, în oglinda conștiinței noastre, care să ne zică, băi, ai și bune, ai și rele în interiorul tău, da? Poate că aceste două mesaje în combinație vor să ne spună faptul că tu nu ai ajuns la o concluzie în ceea ce te privește, poate că nu știi cine ești, da? Berbecul înseamnă eu sunt, eu pot, eu fac. Acum, combinând astrologia cu tarotul, cine ești tu, dragă berbec? N-ai ajuns aici la o concluzie, nu știi încă cine ești. Ca să știi cine ești, trebuie să-ți privești ambele fațete. Atât îngerul din tine, cât și bestia din tine, cum zic eu în anumite etalări, când îmi iese așa acel cuvânt. Și avem iertare. Iertarea pentru mine, știți foarte bine, insist, nu înseamnă mă iert și gata, la revedere, sau iert pe nu știu cine. Și nu, înseamnă eliberare. Iertarea înseamnă eliberare. Mă eliberez. Aici avem două mâini care dă drumul acestei păsărici, da? Eliberează acel lucru care te eliberează acele lucruri care nu te lasă să te vezi în totalitate, ca să poți să ajungi la concluzia cine ești tu. Din punct de vedere psihologic, când nu știm cine suntem, ce înseamnă că nu știu cine sunt? Sunt părți din mine pe care eu nu le văd la mine, nu le accept că le-aș avea și atunci, bineînțeles că sunt fracturat într-un fel sau altul. În această imagine avem aceste urme ale pieselor de puzzle care arată ca o fractură, da? Întotdeauna când noi nu punem becul, da? Așa cum spun în cursul de astrologie, soarele reprezintă auto-observatorul, reprezintă conștiința noastră. Când eu mă uit la mine, văd ce-mi zace capul și cu bune și cu rele, dar nu accept alea rele, pentru că nu mă eliberez de o anumită, hai să spunem, mască. Oglinda ce înseamnă până la urmă? Sunt foarte multe oglinzi în jurul nostru, nu neapărat fiecare persoană, atenție, eu aș spune că aici discrep un pic cu ceea ce se spune în lumea spirituală. Nu vorbim despre fiecare persoană pe care eu o întâlnesc în viața mea, este oglinda mea. Nu sunt de acord cu asta. Unde se oglindește cel mai bine în ravurile noastre unde se oglindesc cel mai bine
năravurile și lucrurile bune și lucrurile mai puțin bune sunt în relațiile apropiate. Fie relația de cuplu, fie relația de prietenie, dar prietenie adevărată, nu colegialitate, ca să ne înțelegem, fie, nu știu, relația cu familia, acolo se vede într-adevăr se văd într-adevăr toate oglinzile. Oglinda este pusă și de noi către ceilalți și de ceilalți către noi. Și poate că de foarte multe ori ni se spun anumite lucruri despre noi și nu ne convin normal, că nu ne convin pentru că, uite ce am văzut aici, ego spiritual, pentru că ego-ul nostru ne-a spus despre noi că suntem într-un fel anume, însă acum sunt fracturat și nu știu ce mi-a tot zis, tot ce m-a manipulat ego-ul meu în ultimii ani, de exemplu, da? Dacă eu am îngurgitat tot ce mi-a spus ego-ul meu că trebuie sau că merit sau că așa, aici sunt fracturat pentru că eu nu mai știu cine sunt. Însă sfaturile, să zicem, dacă vreți, sunt: uitați-vă în toate oglinzile din jurul vostru, uitați-vă la voi, auto-observați-vă și eliberați tot ceea ce nu vă duce către adevărata, nu integrare, urăsc anumite lucruri și anumite cuvinte, integrare, dragii mei, viața e despre a o trăi. Dar viața este despre a o trăi în cunoștință de cauză, nu trec prin viață ca gâsca prin apă. Așadar, eu aș spune că pentru unii dintre voi, faptul că nu știți cine sunteți, nu vă acceptați Vreau să fac o paranteză pentru că, atenție, nu trebuie să renunțăm la bestia din noi. Nu. Aia e foarte bună în anumite momente, păi n-ai cum să te salvezi dacă nu scoți bestia în anumite momente. Nu e vorba de a scăpa de ea, de a o elibera, să zici: du-te bestie, nu vreau să am de face cu tine, tu nu existi în mine și să fiu numai zen așa și pâinea lui Dumnezeu și să vină și să mă invadeze toți proștii, cum zic eu, da? Nu, e despre ambele lucruri. Eu nu pot să fiu întreagă dacă nu sunt ambele lucruri, da? Eliberez gândul că trebuie să fiu ori bun sau să accept că sunt ori bun, ori rău. Nu, suntem un întreg și suntem făcuți extraordinar de bine, da? Ceea ce ego-ul nostru ne spune și ceea ce ego-ul nostru manipulează în caracterul nostru, în personalitatea noastră, asta e o altă poveste. Investigează-ți ego-ul, vezi unde a ajuns, cât de tare l-ai alimentat, unde te-a dus, de te-a fracturat, de nu mai știi cine ești. Aici sunt multe întrebări, hai să le numim psihospirituale, dacă vrei, pe care probabil ar trebui să ți le pui. De ce? De ce a ajuns ego-ul tău să aibă mai multă putere asupra personalității și caracterului tău decât tu? Hai că Saturn și Neptun aici în Berbec, dragii mei, acum să fac o paranteză, Saturn vine să-ți arate o realitate, iar Neptun vine să-ți arate, dacă vrei, aici Saturn a fost de foarte în astrologia, nu știu cum să o numesc, tradițională, antică, aia prima care a ieșit, da, predictiva. Saturn era considerată o planetă malefică, dacă vrei, aici avem maleficul, da? Și aici avem pe Neptun, care este chipurile, planeta spirituală și planeta cea mai, nu știu, blândă. Eu discrep în aceste descrieri ale acestor două planete, însă dacă vrei Saturn și Neptun, uite-i aici pe amândoi în interiorul tău, fă ceva cu ei. Ești și bun, ești și rău în același timp, acceptă-te într-un fel sau altul și folosește-ți. Alege să-ți folosești când trebuie îngerul și când trebuie demonul. Nimic altceva, aș spune. Pentru că ego-ul nostru ne duce în eroare și de multe ori, dacă îl alimentăm foarte mult, ne spune că nu e bine pentru noi să fim buni, nu e bine pentru noi să fim răi, nu e bine, depinde de fiecare dintre noi. Dar, na,
Nu pot să zic altceva. Uite-te mai adânc în această oglindă numită tu și caută-te, pentru că ești ok, să zicem, cu ambele fațete. Avem împăratul Nabelea. Nu mi-am luat ochelarii. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Aici împăratul știm foarte bine că înseamnă autoritate, înseamnă construcție, structură, eleganță, dacă vrei, da, masculinitate. Din nou am alte discrepanțe cu masculinitate toxică, masculinitate sănătoasă, feminitate toxică și așa mai departe. Am deschis celălalt canal, vă invit. Deocamdată nu am făcut decât un singur material pentru că nu am avut timp, însă voi continua să-l fac. Se numește În paralel cu viața, se numește. Voi modifica un pic sau voi adăuga fără mască, da? Numele acelui canal, pentru că este ceea ce pe mine eu mă identific cu aceste fără măști. Da, vezi, fără mască, pentru că asta vreau să spun mai devreme, ego-ul nostru ne confundă de foarte multe ori și ne pune să ne punem măști sau într-un fel sau altul ne zice puneți mască, masca amabilității, masca, nu știu, spiritualului, masca persoanei bune, masca persoanei diabolice. Nu, tu trebuie să fii cel care să-ți controlezi acele părți, acel înger și acel demon, nu ego-ul tău. Aici e o mare diferență, da? Așadar, dacă tu vrei să fii o figură de autoritate sau dacă vrei să fii o figură respectată în această lume 3D, trebuie să înveți în primul și în primul rând să te responsabilizezi de tot ceea ce spui, de tot ceea ce faci și de tot ceea ce gândești. Până când nu ești, da? Dacă tu ești în continuare aici, ai o gaură în cap, metaforic vorbind, nu ești împăcat cu tine, nu știi ce vrei, atunci avem o problemă, nu poți să ceri nici respect, nu poți să ceri nici, vezi, Doamne, să fii văzut ca fiind cineva constructiv, nu poți să fii văzut ca o figură de autoritate sau respectabilă, n-ai cum. Tu trebuie să dai dovadă că ești aliniat cu ce gândești, ce spui și ce faci. Nu ai cum altfel. 10 de cupe. Uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete, spune acest mesaj. 10 de cupe este cartea familiei, 10 de cupe este cartea fericirii supreme, să o numim așa. Toți ne dorim să fim înconjurați de numai de ambiente sănătoase, numai de persoane, nu știu, bune, familia să nu ne lipsească nimic, copiii să fie fericiți, familia să fie bla bla bla, da? Toți ne dorim acest lucru. Însă, până să ne dorim sau până să ajungem aici, în această atmosferă de bunăstare și de cum să zic, de fericire, da? Până să ajungem la această stare de fericire, trebuie să învățăm să fim adulți, maturi, sănătoși și așa mai departe, bine structurați pe interior. Împăratul nu este împărat pentru că s-a născut, pentru că aici nu vorbim despre imaginea împăratului în istorie. Ăla, da, normal că a moștenit coroana lui Tasu și cam asta e, dar noi, ca energie a împăratului, nu vine nimeni să ne pună o coroană pe cap și să ne zică ia de aici, berbecule, că tu reprezinți sau ești reprezentată de energia împăratului în tarot și tu ești împăratul, indiferent că tu ești unul cu capul spart aici, da? Mă înțelegi ce vreau să zic? Așadar, ca să pretindem că vrem să fim fericiți, împliniți și să avem bunăstare și armonie în viața noastră, trebuie să învățăm să ne educăm, maturizăm, adultizăm, cum zic eu, știu că este un alt cuvânt pe care probabil mi-l inventez, și să lucrăm cu ego-ul ăsta care ne trage așa de toate ițele și ne zice cum trebuie să fim în anumite momente.
Împăratul este împărat pentru că a cucerit sau s-a cucerit pe el însuși, a cucerit teritoriile, dar nu teritorii fizice, ci teritorii, în tarot nu vorbim despre teritorii fizice, vorbim despre teritorii emoționale, mentale și ale acțiunilor noastre din punctul ăsta de vedere. Cum acționez eu ca să mă declar un împărat? Da? Pentru că dacă vin împăratul în tarot, partea negativă este tiranic. Da? Dacă eu, partea pozitivă este susține și este un constructor, însă partea negativă este tiranic și violent. Dacă eu aici vin să bat cu pumnul în masă și să vă spun, băi, voi așa trebuie să faceți pentru că, da? Deci aici, tâmpiților, puneți mâna și faceți aia. Dacă eu sunt tiranică și animală, ce pretenție am să fiu respectată? Ca să ne înțelegem. Când eu vreau să fiu fericit sau înconjurat de armonie și de bunăstare, trebuie să știu să fiu constructivă, nu destructivă, da? Nu să impun respectul, ci să mi-l câștig. Dar în primul și în primul rând trebuie să mi-l câștig față de mine. Eu mă respect pe mine sau doar îmi las așa ego-ul să mă tragă de ițe și să zică hai fă și aia, hai mai zi și aia, hai nu știu ce. Nu se pupă. Pajul de monede. Când viața îți dă lămâi, fă-ți o limonadă fermecată. Ei bine, nu-ți rămâne altceva, dragă berbec, nici ție și nici mie și nici niciunuia dintre noi, decât să facem ce putem cu ceea ce avem. Că acum când eu ajung să fiu conștientă că ego-ul meu m-a manipulat ani de zile și m-a făcut să mă alimentez și retroalimentez cu imaginea pe care eu o aveam despre mine și am ajuns aici să-mi bubuie capul, mi-a spart capul și zic, băi, eu nu mai știu cine sunt, da? Și vine această realitate Saturn și Neptun să-mi spună, uite-te mai adânc în tine, acceptă-te și cu bune și cu rele, nu-ți arunca construcția interioară, caută-te din nou, restructurează-te, maturizează-te și acționează, încearcă să cucerești acest obiectiv, pentru că până la urmă ceea ce îți dorești este să fii fericit și tu și eu, toată lumea, asta este obiectivul fiecăruia dintre noi. Fă pași mărunți. Pajul de monede este singurul dintre toți pajii în tarot, pajii din tarot care face lucruri concrete, face pași concreți, mici, dar serioși. Se ține de treabă ăsta, da? Așa că începe să faci treabă în primul și în primul rând, începând cu eliberarea de toate acele imagini, modele pe care tu le-ai băgat în tine pentru a-ți alimenta ego-ul, nu pentru a-ți structura o personalitate sănătoasă. Da? Și continuă. Fă acea limonadă fermecată din tine. La capătul cărților, ce avem aici? Îndrăgostiții. Foarte tare mesajul. O vei face sau nu? Vrei sau nu vrei? Alegerea e a ta. Deci aici rămâne doar la alegerea voastră dacă într-adevăr vreți să continuați să vă retroalimentați ego-ul care vă manipulează ca pe o păpușică, sau vreți să faceți cu adevărat această muncă de adultizare, maturizare și responsabilitate, pentru că aici ni se spune că nu putem să fim autoritate dacă nu ne asumăm responsabilitatea pentru ceea ce spunem, facem și gândim. Da. Mai departe, hai să vedem pe iubire ce se arată în această perioadă. Îngerii iubire, ce mesaj au pentru berbeci? Eliberează-te. Și aici avem eliberare pentru unii dintre voi, probabil că și aici aveți nevoie, pe plan emoțional aveți nevoie să scăpați, relațional, în cuplu mă refer pentru cei care aveți o relație, avem încredere și căsnicie. Ok. Deschideți mintea. Dragă berbec, aici aveam această imagine cu, cum am zis, capul spart, da?
Cine ești tu în relația ta? Pentru că aici ai nevoie să eliberezi foarte multe lucruri care nu te lasă să ai încredere în tine și încredere în partener sau în relația voastră. Există cumva o lipsă de încredere. Nu știu dacă este vorba pentru cei care aveți o relație, nu știu dacă este vorba despre faptul că nu există suficientă încredere în tine, într-atât încât să te apropii de cel de lângă tine, pentru că aici avem o căsnicie, deci e clar că vorbim despre relații de lungă durată sau despre persoane căsătorite în acest context. Nu ai suficientă încredere să mergi la partenerul de viață și să te arăți așa în această dualitate, cu toate că tu îți dorești să fii fericit alături de această persoană? Ai avut comportamente egoice în relația ta sau față de partenerul de viață, da? Noi berbece tindem foarte mult să fim egoiști pentru că asta este, hai să spunem, dar egoist în ce sens? Atenție că știți că eu spun egoist când e vorba despre iubire de sine. Egoist când eu sunt un împărat tiranic, da? Când dau cu pumnul în masă, eu sunt autoritatea în casă și dau cu pumnul în masă și zic lui al meu, băi, tu n-ai dreptul la replică aici, eu sunt șeful în casă, eu spânzur. Dacă am această atitudine în casă la mine, ce încredere poate să aibă celălalt în mine sau ce încredere pot, sau cu ce tupeu, mai repede zis, da, psihologic vorbim, cu ce tupeu mă duc eu la celălalt să-i spun anumite lucruri care nu pe el să aibă încredere că ceea ce eu spun este și adevărat. Adică, nu știu, dacă am făcut pe tirana până acum cu soțul meu, eu nu pot să mă duc la el ca un mielușel și să-i zic iubitul meu, nu știu, îmi pare rău, te iubesc, eu vreau să fim fericiți, dar nu pot să mă schimb, asta sunt, asta e, ba, aici, eliberează-te, deschideți capul și să pune mâna și fă ceva. Omul ăla nu o să aibă încredere în mine, da? Dacă eu mă duc tot cu această atitudine de tăună în care știi, nu pot să mă schimb, dacă mă iubești așa, nu. Cel care într-adevăr își dorește aici un 10 de cope trebuie să muncească, da? Să se maturizeze ca să-i dea încredere celuilalt. Sau invers, de exemplu, nu știu, poate invers, poate tu ai un partener, hai să-l numim așa, tiranic. Normal că nu ai cum să ai încredere să te duci la omul ăla și să-i spui ceva pentru că poate să-i sară muștarul imediat. Aici e vorba despre, ok, ce probleme neterminate aveți în relația voastră, ce nu se spune cu adevărat sau dacă se spune pe un ton autoritar și niciodată nu ajungeți la nicio concluzie. Ce în relația voastră sau în căsnicia voastră din aceste două, unul face pe tiranul și unul face pe supusul, unde este armonia? Că nu există. Nu poate să existe o armonie, da? Ce aveți nevoie să eliberați? Ce aveți nevoie să începeți să construiți între voi doi? Din nou, deschideți-vă mentalul, eliberați-vă de această atitudine autoritară și, nu știu, destructivă mai mult decât constructivă. Aici e nevoie de o atitudine constructivă în această perioadă, să zicem așa. Se poate recupera încrederea și se poate recupera această relație. Bineînțeles că se poate atâta timp cât ne eliberăm de năravurile astea care au legătură cu ego-ul, care au legătură cu dat cu pumnul în masă, cu încăpățânările astea rigide și așa mai departe. Împăratul este rigid, din nou vorbim pe negativ, da? Pentru cei singuri, mulți dintre voi probabil că aveți această imagine, da, să spunem, de cumpăratul aici, de neaccesibili. Da. Ce înseamnă că ești neaccesibil? Înseamnă că te-ai poziționat din punct de vedere al
iubirii, să zicem așa, ori ca fiind prea bun ca să existe o altă persoană ca tine care să ajungă la nivelul tău, împăratul este un nivel, da? Dar, văzând aici aceste mesaje care încearcă să ne arate povestea întreagă sau tabloul întreg, putem să vorbim despre anumite persoane care într-adevăr își doresc o relație, însă imaginea pe care o au despre ei este una înaltă și nimeni nu ajunge să intre în grații într-un fel sau altul. Este de văzut, este de observat, aici avem oglinda, trebuie să te vezi foarte bine, cu adevărat, păi chiar nu mai există lume care să fie la nivelul tău sau chiar ești tu la acest nivel înalt, pentru că aici avem umbra ego-ului care ne arată anumite aspecte. Eliberează-te de această părere pe care o ai, pentru că practic nu te ajută cu nimic, din contră, te face să nu vezi anumite informații sau anumite semnale probabil sau anumite persoane care într-adevăr sunt pe același picior de rang cu tine dacă vrei, însă nu le poți vedea din cauza că împăratul privește de sus. Ce-ar fi să începi să lucrezi la acea maturizare în care să arăți că ești o persoană de încredere, o persoană cu care se poate construi o relație stabilă pe termen lung sau chiar o căsnicie. Pentru că aici, indiferent prin ce ai trecut și te-a înrăit sau te-a făcut să fii mai egoist sau mai egocentric, nu are niciun fel de importanță, pentru că fiecare dintre noi trecem prin experiențe în această viață, de aia suntem pe pământ, să trăim experiențe. Eliberează-te de absolut orice credință limitativă în ceea ce privește lumea care te înconjoară și acele limitări egoice ale ego-ului tău care îți spun tu ești cel mai tare, nu mai există altul ca tine și așa mai departe, alta, da? Bar ca să ne înțelegem. Deschideți-vă din punct de vedere mental și eliberați-vă de toate acele limitări. Nu pot să spun altceva. Eu nu am nicio șansă să vă spun că apare cineva în această lună de primăvară în viața voastră cu care să construiți ceva. Nu. O relație, dragii mei, avem un 10 de cupe, avem aici căsnicie, avem pajul de monede, avem încredere, împăratul și așa mai departe, tot ce am spus acum. O relație fericită nu aterizează în viața noastră. O relație fericită o construim noi. Împăratul este constructor. Dacă eu încep să lucrez cu mine și să mă maturizez și să fiu foarte sincer cu mine când îmi pun oglinda în față, da? În ceea ce privește ale iubirii, când ajung să înțeleg că că eu sunt puterea, împăratului puterii, eu sunt puterea de a construi sau de a distruge ceva din punct de vedere emoțional, atunci am înțeles multe lucruri. Nu mai este ego-ul meu care mă manipulează, ce sunt eu care am preluat frâiele acelor ițe, da? Și mă apuc în primul rând să mă eliberez de toate rahaturile mentale cu care m-am alimentat până acum și încep cu bagajul pe care l-am, pentru că pajul spune că în viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată, cu ceea ce eu am ca experiență din punct de vedere emoțional, mă apuc și fac pași încet de construcție. De construcția unei relații. Poate apărea cineva, bineînțeles că în orice moment poate apărea cineva în viața noastră. Dar când apare și noi suntem pe această poziție de nu ești de nasul meu pentru că, nu știu, depinde fiecare dintre noi cum judecăm, că n-ai o poziție socială, că nu ești înalt, că n-ai țâțe, că nu știu, alte prostii.
Până când nu ne eliberăm de aceste lucruri, avem 2 mesaje de eliberare, până nu ne deschidem țeasta ca să încapă și altceva decât găuri, da, aici, va fi complicat. Acum, în mâna ta stă să faci modificări, bineînțeles. Au sărit exact 3 cărți de care avem nevoie. Hai să vedem cu ce vin. Roata vine cu finaluri și noi începuturi. Este un moment de final și de nou început pentru fiecare dintre noi, dar mai ales pentru berbeci. Sunteți, hai să spunem așa, într-un ciclu de a începe. Mie vine să spun nu altceva, ci altfel. Altfel, atenție, așa îmi vine mesajul. Avem ancora care vorbește despre stabilitate și siguranță. Dacă intri în această roată de finalizare și nou început, de a finaliza comportamentul din trecut, da? Ăsta egoic, și te apuci, începi un nou ciclu în care tu să fii propria ancoră în primul și în primul rând, să ai siguranță în tine, da, e un proces pe care trebuie să-l faci, nimeni de pe o zi pe alta nu face schimbări reale. Așa că dacă intri în acest proces și te ancorezi să fii tu propria ancoră întâi, să te stabilizezi și să crezi în tine, avem încredere, da? Să începi să crezi în tine că tu poți, eu sunt, eu pot, eu fac, asta e berbecul, da? Atunci vei oferi la rândul tău, sau dacă vrei, viața îți oferă ca recompensă stabilitate și siguranță în continuare. Și avem cheia e la tine, închide și deschide. Deci aici e vorba despre noi, dragii mei, doar noi suntem cei care hotărâm ce facem, cum facem și de ce facem ce facem, sau de ce spunem ce spunem. Nimeni altcineva, indiferent cât de mult ne place să ne amăgim că din cauza altora viața noastră este cum este, nu, întotdeauna e despre noi. Îmi pare rău că vă desumflu. Avem balanța, justiție și documente. Aici vorbim despre faptul că balanța, știm foarte bine că este despre corectitudine, este despre sinceritate. Pentru unii dintre voi, dacă aici vorbim despre cei care aveți o relație, de exemplu, în care nu mai există încredere pentru că există tiranie, egoism, egocentrism, narcisism și toate ismurile, aici poate să fie vorba despre o eliberare, adică despre un divorț, și vorbim despre acte, documente, mă rog, tot procesul prin care se trece când intrăm în divorț, da? Așa că poate fi vorba despre un final și un nou început în această privință pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate că este vorba despre pur și simplu căutarea acelui echilibru interior și acelei maturizări cu adevărat, ca să puteți, bineînțeles, să fiți corecți, că nu avem cum altfel să ne echilibrăm dacă nu suntem sinceri cu noi. Și echilibrarea înseamnă acea maturizare, dar, insist, e un proces, nu se face de pe azi pe mâine, nu pot să zic altceva. Ideea este, vrei sau nu vrei, da, alegerea e a ta, nu uita că poți să rămâi în continuare în acest cacao mental în care nu știi cine ești, să te învârți în continuare în roată între a fi autoritate sau, mă rog, a fi tiran și așa mai departe. Da, alegerea stă întotdeauna în mâinile noastre. De-aia este mereu despre noi. Justiția se apropie, spune acest mesaj. Deci avem aici de 2 ori imaginea justiției. E ca și cum se numea, nu aș spune că este vorba despre cum se tot arată ziua justiției finale sau nu știu cum se numește, ceva de genul, da? Nu e judecata de apoi, hai să o numim așa, nu e despre asta, este despre, ok, este un moment de sinceritate, berbecul înseamnă sinceritate, înseamnă, hai să spunem, bebelușul nou născut în curul gol, ăla e inocent, domne, ăla este pur, da?
E pur, e sincer, nu ai ce să faci cu el. Nu ai cum să-i găsești un cusur. Sinceritatea sau justiția, că justiția se bazează pe sinceritate, pe adevăr, este moment de adevăr în acest an 2026, da, dar nu este vorba despre a fi sincer și să fie momente de adevăr în exteriorul vieții mele. Este despre mine. Eu mă uit pe mine, mă uit la mine în oglinda sufletului meu, în ceea ce eu sunt sau am crezut că eram până mai ieri, și aici sunt sincer. Am deschis dulapul, uite aici persoana asta, am deschis dulapul, ușile dulapului sau a șifonierului și mă uit și văd rahaturile care le am în interiorul meu, că de aia e un dulap care deschizi o ușă, da? Mă uit să văd și sunt corect cu mine. Nu mai am motive să mă mint în niciun fel. Sau n-ar trebui să mai am motive. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Eu cu iubirea de sine sunt extrem de acord, însă nu sunt de acord în momentul în care ajungem să ne alimentăm de această idee de iubire de sine într-atât încât să o transformăm în acel egoism sau să ne satisfacem ego-ul nostru. Vai ce frumos sunt, vai ce mă pup, da, și eu fac de-astea, dar e vorba despre știu cu adevărat cine sunt. Merit acele pupături sau doar ego-ul meu mă pupă pe mine pe creștet așa ca să-mi zică mi-ai mai dat ceva cu care să mă umflu. De aia vorbim aici, atenție mare, despre acest aspect. Este foarte ok să te iubești așa cum ești, pentru că s-a așezat pe această coloană unde am început cu oglinjoara, cu îngerul și demonul din fiecare dintre noi. Da, e foarte important să fim sinceri cu noi, să deschidem acel dulap, să vedem acele două părți ale noastre, să le acceptăm, dar nu să le acceptăm și să le iubim așa cum sunt, însă să știm să le ținem sub control și să le scoatem când trebuie să le scoatem. Da? Când cineva vine la mine cu armonie, bunăvoie, are încredere în mine și pentru că eu îi dau un soi de, nu știu, încredere și siguranță, nu pot să preiau eu ștafeta și să-i zic omului ăluia, fă așa, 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 pentru că ca și cum eu trebuie să-mi văd lungul nasului, eu nu sunt nimeni, într-atât încât să cred că pot să rezolv viața cuiva sau, Doamne ferește, eu tot ceea ce spun aici are legătură cu procesul meu de, hai să o numim, creștere sau evoluție, da? Personală mă refer, nu... Este foarte ok să învățăm să ne iubim pe noi, da, însă în același timp să iubim pe cei care vin către noi cu iubire și să nu... Aici ne învârtim deja în alte chestii și de-aia am deschis canalul celălalt. Când vine cineva cu intenții urâte în fața mea sau către mine și încearcă să-mi, nu știu, să-mi invadeze, hai să numim așa, integritatea, e clar că trebuie să iasă bestia de mine. Adică nu am cum să te las să-mi invadezi teritoriul, împăratul teritorial, că de aia are atâtea, să zicem, împărății câștigate, da? Pentru că eu când știu că observ și te văd că tu vii cu intenții urâte în fața mea, eu nu pot să fac pe îngerașul și să fiu compasivă și iertătoare și un cap în gură și fiecare cu treaba lui. Deci aici e vorba despre iubire de sine, înseamnă și când te aperi într-un mod, hai să spunem așa, corect. Tu ești ancorata. Ești în dreptul tău să te aperi, ești în dreptul tău să iubești pe cel ce te iubește și în dreptul tău să te aperi de cel care te invadează.
Așa că, ce să zic, trebuie să fii foarte corect cu tine. Învață iubirea de sine sănătoasă, îmi vine să zic. Și avem castelul, este momentul vindecării, nu a războiului. Indiferent ce s-a întâmplat în viața ta aici, avem imaginea prafului și a pulberii. Indiferent prin ce ai trecut în ultima perioadă, cât de multe lucruri ai pierdut, câte persoane ai pierdut, nu mai contează. Acum e vorba despre o reconstrucție. În ceea ce privește berbecii, Saturn și Neptun, asta încearcă să facă un nou berbec. Un berbec care să știe cine este cu adevărat, ce trebuie să facă, cum să se accepte pe el așa cum este și cu bune și cu rele, nu un berbec care să se mai păcălească sau să se retroalimenteze constant, să-și retroalimenteze constant ego-ul care nu face decât să îl joace pe degete. Da? Este o reconstrucție, da. E ca și cum aici ducă-se absolut tot ce s-a întâmplat, eliberează absolut tot ce s-a întâmplat și e un nou început, dragii mei. Avem două cărți care ne vorbesc despre un nou început în viața multora dintre noi. Înconjoară-te de iubire, uite, acel 10 de cupe despre care vorbeam mai devreme. Înconjoară-te de persoane lângă care te simți confortabil, în care te simți nu protejat, că nu avem nevoie să fim protejați, înțeles greșit din nou, nu avem nevoie să ne simțim protejați cum se propovăduiește această protecție. Avem nevoie să simțim că acolo, în acel cadru în care ne aflăm, că e cu prietenii noștri, când ieșim cu prietenii noștri, că e în sânul familiei, că e în relația noastră, că nu contează atmosfera, dacă este de căldură și de un ambient sănătos în care se râde, se stă la povești și nimeni nu încearcă să fie mai sus ca nimeni, da? Atunci vorbim despre iubire cu adevărat. Buf! Practic, aș spune că această etalare vorbește despre construcție. Construcția unei noi personalități în care cu adevărat tu să zici, da mă, așa este, ăsta sunt, știu ce am de făcut și atunci nici nu mai ai nevoie de niciun fel de nu mai ai nevoie de nicio altă ghidare. Da? Da, cam asta e foarte tare etalarea voastră, dragii mei. Ce să zic, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!